Salut și bine ai venit, salut, bine la Fabrica de Bani. Eu sunt Dragoș și azi discutăm un pic despre noi surse de venituri pasive, pentru că caut să-mi construiesc eu noi surse de venituri pasive din YouTube, da? Și pe de altă parte am o ofertă pentru cei care pot fi interesați de crearea de materiale pe YouTube. Ca să fiu cât de cât organizat în idei, mi-am făcut o scurtă prezentare, am zis că vreau să am așa o scurtă prezentare, să arăt anumite idei, să nu le pierd, să nu uit din ele, dar am zis să și discut un pic despre hateri, despre treaba asta cu hatingul și dacă crezi că eu vreau să profit sau ceva de pe urma acestei oferte sau care vreo șmecherie, te invit să urmești până la capăt acest clip, pentru că am să prezint și postura aceea de hater, dar de ce să nu fac eu, dar de ce nu știu ce, da? Adică o să le iau pe rând fiecare bucată. Știu că materialul ăsta va fi distribuit pe mai multe rețele sociale și cumva o să fie văzut și de oameni noi și atunci probabil nu știu deja ce fac eu pe Fabrica de Bani și o să spun câteva lucruri care le fac aici pentru că sunt importante în contextul ăsta, dar în principiu azi discutăm despre o ofertă de parteneriat pentru YouTube, da? Am mai multe canale de YouTube care nu fac bani, care stau acolo degeaba și m-am gândit că s-ar putea în anumite contexte să devină monetizabile și să facă o sursă de venit pasiv pentru mine. Și am zis că oferta mea, ca să fie cât mai clară și mai concludentă, de fapt nu, înainte de a face oferta, am zis așa, să, pentru cei care nu mă cunosc sau nu știu cine sunt, am zis să am o mică prezentare așa, pe scurt, câteva date puțin importante zic eu, dar faptul că am 45 de ani, sunt antreprenori, am compania proprie de 20 de ani, am experiență în social media cu bloguri și am peste 50 de bloguri, am menționat special că am 50 de bloguri pentru că este relevant în contextul ofertei mele pe care vreau să o fac. V-am zis, dacă ai anumite chestii și anumite lucruri care crezi tu că nu sunt în regulă, poți să-mi lași în comentarii, poți să discutăm, dar am încercat să tratez toate aspectele posibile și imposibile ale acestei oferte de parteneriat sau de colaborare, ca să zicem așa. În primul rând, am zis că ce pot să pun eu pe masă, da, asta a fost cel mai important lucru și am zis așa, pot să pun 1000 de lei pe lună chiar ca publicitate pe rețeaua Advertaro, adică bani cu care să promovăm canalul respectiv de YouTube, da? Așa, asta ajută și la creșterea canalului, ajută și la dezvoltarea lui mai rapid, adică să nu dureze 7 ani până ajunge el la monetizare, dacă e un canal care nu se monetizează încă, așa mai departe. A doua lucru pe care am zis că să-l ofer oamenilor și care mi se pare mie important, este faptul că e munca ta, este tu pui munca acolo, deci majoritatea efortului vine din partea ta. Și atunci mi se pare corect ca în oferta asta 9% din veniturile generate din YouTube să vină către tine, da? Așa. Tu aduci mai mare aportă proiectului, deci prin urmare tu trebuie să iei cel mai mulți bani din proiectul acesta, da? Din nou nu va referi la proiectul cu Fabrica de Bani. Mă refer la alte proiecte de YouTube pe care le-am și o să le prezint în continuare, adică o să vi le arăt imediat. Iarăși fac o mică paranteză aici. În momentul în care, nu știu, sumele sunt mai mari și trebuie, adică conform legilor din România, orice venit trebuie impozitat, da? În funcție de colaborare, în funcție de ce contract se face și așa mai departe, probabil o parte din impozite se vor opri la sursă, adică le voi plăti eu direct către pensie și ce mai trebuie, sau va trebui să le declar tu și să le plătești tu, da? Asta nu se schimbă, adică și dacă îți faci tu cont de canal de YouTube, nu se schimbă aceleași reguli, adică banii pe care îi vedi de acolo vor fi impozitați, da? Așa, trebuie să declar la ANAF. Ok, adică de asta zic 90% din banii aia s-ar putea să fie un procent mai mic dacă trebuie luat în calcul și anumite impozite, da? Așa, bun, trec mai departe, pentru că nu vreau să fie un clip foarte, foarte lung. Am zis aici alte beneficii în funcție de proiect. Și am pus așa, smart money, promovare extra, buget de marketing. De ce am pus chestiile astea? În unele cazuri am niște legături, am niște proiecte care mă ajută foarte, foarte mult și atunci, mă rog, legături cu agenții, contacte și așa mai departe, ceea ce numesc eu smart money și atunci cumva pot să aduc un aport și pe direcția aia astfel încât să fie proiectul mai monetizabil, să câștigi mai mulți bani și așa mai departe. Putem să venim cu promovare extra, putem să difundim de proiect să văd cum pot să ajung eu un aport de promovare extra, buget de marketing. În unele cazuri voi face și eu clipuri video pentru canalul respectiv dacă consider că am timp și că pot să fac asta. Adică nu înseamnă că las canalul la gata el și nu mă interesează, eu vreau doar profit, da? Din el. Cred că ar fi bine în momentul ăsta, până să trecem mai departe, să vă și arăt canalele pe care le am, da? Și rețeaua de bloguri, pentru că am vorbit de cele 3 beneficii pe care vreau să le ofer eu. Și cred că cel mai bine ca să fac asta, o fac așa, da? Ok, bun.
Asta e rețeaua mea de bloguri, pe Adverta Ro găsiți toate blogurile acestea, acele 54 de bloguri pe care pot să vând reclamă, de fapt uite aici asta, advertoriale, și sunt blogurile pe care pot să dau reclamă cu prețul, cu tot, adică totul e public, nu e ceva ascuns, nu e vreo chestie, stai că fac eu nu știu ce chestie, vreo combinație sau ceva de mai departe. Astea sunt blogurile, unele aduc valoare, altele sunt mai micuțe, mai slabe, nu o să fie nicio problemă, toate cred că aduc plus valoare promovării unui proiect. Așa cum eu vând reclamă pentru clienții mei și promovez, cred eu că pot promova și proiectele proprii sau proiectele acestea pe care le facem în colaborare. Bun, la fel am pus aici canalele de YouTube, da? Iar o să vedeți că canalele astea aici, le-am pus 100 de lei, le-am adăugat ieri aici, nu erau momentul de față, nu era puse pentru a fi monetizate din punctul ăsta de vedere, pentru că nu o să cumpere nimeni. Sunt canale care au 10 abonați, 20 de abonați, sub 100 de abonați de pare și atunci nu cred eu că dă cineva nici măcar 10 lei, nu 100 de lei pe ele. Dar am zis să fac lista aici pe Advertaro la YouTube, ca să poată să o vadă fiecare și să vadă toată lista de canale pe care le-am de YouTube. Nu știu dacă e chiar toată lista, că sunt ele mai încercări tentative care nu cred că o să fac ceva cu ele și atunci nu le-am pus aici, dar astea sunt canalele despre care vorbim. Fabrica de bani, primul proiect și cel mai important al meu, continuu, este exact asta pe care fac eu conținut în fiecare zi. N-am reușit să fac iar în fiecare zi conținut, dar cumva media este de una clip pe zi până în momentul de față și este proiectul meu de suflet, este foarte drag și în care sunt cel mai implicat și unul din motivele pentru care n-aș avea timp foarte mult pentru celelalte canale de YouTube. Așa. Apoi este canalul Solar Smart, despre fotovoltaice, despre case inteligente. Este un proiect care a ajuns la pragul de monetizare, dar la fel, n-am timp să mă ocup de el. Mai am eu cât un clip acolo din când în când ca să-l țin în viață mai mult decât să zic că pot să monetizez. Canalul cu Bitcoin Tar România este canal de cripto, ăsta e primul canal care am început eu. Beneficiul principal pe care am avut acest canal a fost că să nu mai fiu speriat de camera asta de filmat, să încerc să vorbesc mai clar, să fac anumite setări la YouTube și așa mai departe, adică mi-a oferit foarte multă experiență. Este un canal care are 2000 de abonați, dar nu are minutele de monetizare în momentul de față, da? Așa. Canalul meu personal, Dragoș Chioporo, nu este chiar canal, este contul de fapt de YouTube pe care l-am făcut acum mulți ani. Cu toate, cred că acolo vedeți de acum 15-20 de ani, primele clipuri pe care le-am făcut eu pe YouTube, după la ski, nu este monetizabil, nu o să fie monetizabil, nu cred că o să vrea cineva să facă parteneria cu el și nici nu are rost, pentru că este despre viața mea, despre ce fac eu cu partea de antreprenoriat acolo, nu cred că poate fi pus în discuție de monetizare, da? Așa, și mai sunt încă 4 canale care sunt foarte mici, nu sunt monetizabile în momentul de față. Tentativa mea de canal de YouTube de jocuri cool, care s-a avut un mare, mare succes, în sensul că are doar 9 abonați, are și blog jocurcul.ro, așa că de acolo de fapt a făcut canalul și n-a fost intenția lui inițială de monetizare, dar zis, dacă tot mă joc, pot să pun și eu acolo niște conținut și la fel, din când în când, dacă mă joc, aș putea să mai adaug conținut la el. Canalul de YouTube de la Digipedia, la fel, a fost făcut, este canalul de YouTube de la Digipedia.ro, este blogul Digipedia.ro, veniturile din Digipedia.ro sunt separate, nu o să intre în calculul acestui contract, nici nu se pune problema de asta, pentru că sunt alte calcule acolo și alte chestii, dar canalul a fost pus, practic, când făceam eu când un review la un produs, când făceam câte o chestie, făceam și pe YouTube un unboxing, o chestie și puneam acolo, așa. Are vreo 70 de abonați sau 80 de abonați, nu știu, până 100, o să caut să-l promovez un pic, să treacă 100 de abonați, la fel, este de mult de muncă la el. Aici cred că pot veni cu anumite beneficii pentru că am anumite legături, contacte cu agenții, cred că pot obține produse în teste. Pe vremuri primeam produse în teste, la un moment dat nu mai am avut timp și am început să refuz astfel de oferte, dar cred că pot să obțin anumite telefoane și laptopuri și tot fel de chestii în teste. Și iarăși nu se întâmple, nu o să pot să mă duc să cer oamenilor produse în teste când eu am un canal de YouTube cu... cum să zic eu, cu 10 abonați sau cu 100 de abonați, da? Dar există posibilitatea de a face niște lucruri care poate alții nu le pot face. Apropo de plus valoare, o să vezi în prezentare mai departe toată chestia asta, da? Așa. Canalul de YouTube de iazuri ornamentale este un test, pentru că sunt pasionat de iazuri și atunci am arătat ce am făcut eu la iazul meu și urmează să fac un iaz mai mare și am zis că poate există un interes pentru o comunitate în care să fie mai mulți oameni interesați de astfel de iazuri și ponduri și pești de acvariu, pești de iaz, așa mai departe, și am zis că poate este un moment să dezvolt și un astfel de canal. Ești la fel de început și canalul de YouTube de la Prahova Biz este canalul de YouTube de la Prahova Biz Ro, adică iarăși n-are conținut, nu știu, 4-5 clipuri acolo. L-am făcut că am avut nevoie de el pentru Prahova Biz mai mult decât ca și canal de YouTube. Sunt deschis de asemenea să avem și alte canale, adică sunt deschis să avem și alte idei pe care le putem începe de la zero, în care cred eu că pot să pun valoare. Și acum că m-am trecut cu partea asta în care am predat eu cam pe lung oferta,
am zis să vorbim nici despre partea de hating, că sunt sigur că cu clipul ăsta o să-mi iau o groază de hate, o să fie unica, dar de ce, că nu știu ce, că vrei tu să muncim noi pentru tine, că vrem noi nu știu ce și așa mai departe. Și am pus întrebarea cea mai de simplă, de ce nu fac eu singur un canal de YouTube? Adică tu, ca și posibil partener, să-și faci tu singur. Și răspunsul meu este foarte, foarte simplu și l-am și scris aici pe ecran. Dacă simți că poți face asta singur, do it. Dacă tu simți că poți să faci un canal de YouTube singur și așa, sfatul meu este să iei telefonul mobil, să dai start recording la cameră și să încep de astăzi. Nu amâna, sunt oameni care de ani de zile am eu o idee de un canal de YouTube și o să fac și mâine, fac poimine, sunt viitoare, nu-i momentul acum, da? Deci dacă simți că vrei să o faci, te încurajez să o faci, să încerci, să vezi ce iese. Pentru că e loc foarte mult pe piața asta de comunitatea de YouTube din România, este destul de mică, mă aștept să crească și atunci do it. Nu e vorba de concurență, poți să faci dacă vrei să faci un canal de educație financiară, nu sunt foarte multe pe piață, e loc destul, adică fă canal de educație financiară, da? Dacă vrei să faci un canal despre, nu știu, despre tehnologie, să testezi tu produse și pe zona de asta, fă-o, adică oricum dacă nu o faci tu, o face altul, cel puțin până mâine dimineață, sau până mâine la prânz, mai apar cel puțin 10 canale despre orice idee aș avea eu aici, da? Așa că dacă nu o faci tu, o fac alții. Și fă-o dacă simți nevoia că vrei să faci singur, fă-o fără nicio problemă. Am pus niște motive pentru care poate nu neapărat că nu e bine să faci singur, care te-ar putea ajuta, știi? Și atunci unul dintre pașii importanți este că nu ai toate resursele mele. Și ai văzut o parte din resursele pe care le am eu cu firmă, mai am și ceva experiență, așa, de asta am notat ideea asta aici, că cumva eu am niște resurse pe care nu am, nu atât de mari încât să le pot pune la dispoziția ta, dar am niște legături, am niște contacte, am niște chestii care s-ar putea să nu le ai tu, da, fiind la început de drum, s-ar putea să nu ai acest beneficiu. Iarăși am notat aici o idee foarte, foarte importantă, un parteneriat se bazează pe încredere. Dacă tu crezi, ai cea mai mică îndoială, că eu vreau să dau vreo țeapă, că eu vreau să duc canalul la monetizare și după aia îl iau eu și fac eu toți banii din el și nu știu ce, don't do it. Nu mă contacta, nu discuta cu mine, nu este nicio fel de problemă chestia asta, da? Adică un parteneriat se face pe bază de încredere, dacă tu ți se pare că, mamă, ce combinații vreau să fac eu, ignoră-mă și ignoră clipul ăsta și ignoră canalul ăsta de YouTube și nu e niciun fel de problemă, da? Așa, am mai pus eu aici, s-ar putea ca experiența mea să conteze. Iarăși, cu YouTube-ul și eu îmi bat capul niște chestii și eu întreb și eu astăzi n-am un canal de 2 milioane de abonați și acum sunt eu expert în cașeli, în YouTube sau în astea. Cel mai mare canal al meu este exact ăsta, are 3.000 de abonați, cred că 3.100 în curând, nu știu dacă a depășit 3.100 pentru că deja nu mai e un indicator atât de important pentru mine să-l urmăresc în momentul de față, dar cumva am ceva experiență, s-ar putea ca pentru cineva să conteze, s-ar putea ca să existe oameni care să aibă mult, mult mai multă experiență decât mine, da? Adică nu zic că am eu cea mai bună experiență sau cel mai bun, nu știu, cunosc eu tot mai bine ce am de făcut acolo, învăț și eu, sunt la stadiu în care învăț lucruri și dezvolt așa mai mult de parte și așa mai departe, da? Adică nu e niciun fel de problemă chestia asta. Așa, bun, am mai pus aici niște chestii legate de un proiect nou, da? Dacă se poate începe un proiect nou. Sunt deschis, exact cum am spus la începutul clipului, vreau să cresc mai multe canale de venituri pasive și atunci sunt deschis și la proiecte noi. Dar la proiectele noi trebuie să văd dacă eu pot aduce valoare acolo. De exemplu, dacă faci un proiect care eu nu am nicio expertiză, nu am nimic despre el și așa mai departe, poate chiar e mai potrivit să-l faci singur. Adică poate în cazul ăla, dacă eu nu cred că pot aduce niciun fel de plus valoare în proiect, e munca ta, e canalul tău, trebuie să câștigi 100% din el. N-ai de ce să câștigi 90% dintr-un proiect în care eu nu cred că pot aduce prea multă valoare, da? Așa. Iarăși contează dacă pare proiectul interesant, da? Adică dacă văd că mi se pare că e o nișă care va crește în următorii ani de zile, dacă mi se pare că există potențial acolo și așa de mai departe și că o să iasă foarte mulți bani, probabil pot fi interesat și de un proiect nou, da? Așa, exact ce spuneam, că dacă cred că are potențial. Deci nu sunt închis la minte, dar presupun că în varianta unui proiect nou început de la zero, e mult mai important să vedem, cum să zic eu, să vedem potențialul și dacă nu merită să-l faci singur până la urmă, da? Adică de ce să te mai încurci cu mine. Iarăși, apropo de chestia asta cu proiecte făcute de tine sau de ce să nu le faci tu,
zic eu că poți încerca și singur, totdeauna este loc de mai bine, nu zic că eu sunt singura soluție, sunt și alți oameni care cred că pot să vină să ajute într-un proiect sau caut să fie plătiți pentru munca lor și așa mai departe. Și ajung la următorul slide care este exact pe tema asta, așa. Am discutat deja, am pus un anunț pe vreo două grupuri de Facebook și m-au căutat niște oameni, am discutat deja cu ei și erau și ei în această situație ca mine și ei aveau vreo 4-5 canale de YouTube pe care nu le monetizau, nu nimica, și căutau și ei la rândul lor dacă vine cineva să facă conținut pentru ele. E foarte simplu să faci 2-3 canale de YouTube și poți să aștept să vină altcineva să muncească acolo pentru mine. Îmi dau seama că e foarte greu să găsești acești oameni, da? Da, adică îmi dau seama de chestia asta, sunt mult mai mulți care ar vrea să facă exact ceea ce fac eu. Nu fac vreo chestie, mamă, am descoperit roata de la rezervă. M-am întâlnit cu niște oameni și am stat de vorbă, tocmai în speranța în care ei credeau că am eu un as în mânecă și gata, o să le spun lor știu ce. Știi? Exact ce v-am spus, ceea ce încerc să fac eu aici, poate să fac cu oricine. Adică dacă ai câteva canale de YouTube care nu le mai monetizezi, poți să-ți cauți și la un tău partener care să le pună conținut acolo, să încearcă să le monetizeze, să încearcă să facă ceva cu ele. Așa. Iarăși, punctul cel mai important e că nu am un secret ascuns pe care să-l poți afla dacă te prefaci că vrei să colaborăm. Dar mi s-a părut, nu neapărat nu acuz pe nimeni sau ceva, dar mi s-a părut mie cumva că unii băieții care aveau deja câteva canale și așa, ar vrut să vadă ce vreau să fac, da, că fac eu vreo chestie și o fac și ei mai bine ca mine și fac și eu groază de bani, da? Nu e niciun secret, nu e niciun SF, nu e nimica, încerc, exact ce am spus la începutul clipului, încerc să-mi creez niște stream-uri de venituri pasive, de-aia mă mulțumesc cu acei 10% din, și să ia celălalt 90%, pentru că acolo probabil o să pun și ceva muncă la începutul proiectului, dar după care nu o să mai fac nimic și atunci mi se pare că este o ofertă foarte bună și pentru mine și pentru cel care se implică în proiect. Așa, iarăși am pus eu aici, presupunem că exista vreun secret care nu știe nimeni succes, să zic că ți-o un secret ca să duc canalul la 10.000 de abonați în 2 săptămâni. Da? Dacă aș ști secretul respectiv, va ajunge canalul meu de fabrică de bani la 10.000 de abonați în 2 săptămâni. Nu știu secretul din păcate, dar presupunem că l-aș ști chestia asta, chiar dacă ai devenit partenerul meu și chiar dacă așa, aș face chestia aia, nu știu, să zicem că punem un tag acolo special, punem 5 pași de bine în tag la canal și bubuie canalul, crește de numai se poate. Așa. Mă duc acolo, editez canalul, pun acel hashtag 5 pași de bine și bubuie canalul și nici măcar nu știi de la ce a bubuit, să zicem, da, de la ce s-a crescut așa de brusc, da, adică dacă am eu o resursă secretă, un as în mânecă și care pot să fac eu chestie, pot să o fac fără să știi, adică nu te suți o comuniție, adică mai la primele 2-3 întâlniri, dar nu există așa ceva, adică mă întorc la punctul 2 din slide-ul ăsta, nu există așa ceva, nu există niciun fel de as în mânecă, de vreo chestie secretă și așa mai departe, da, deci asta zic. Iarăși am găsit oameni care vor să fie plătiți pentru munca lor și respect profund, adică respect din tot sufletul, e munca voastră, sunt banii voștri și aveți tot dreptul să cereți bani pentru munca voastră, da? Și am primit acei oferte de servicii de editare, de SEO, de alte servicii, da? Tot așa, că niște discuții, am avut cu niște oameni. Eu caut să fiu open mind, exact asta am scris și aici și asta vreau să vă zic și vouă, caut să fiu open mind. Dar momentan banii mei se duc pe alte investiții, da? Și aici am zis eu că consider eu că aduc alte beneficii mai mari pentru mine. S-ar putea că în prisma ta de observație zici, bă, dacă eu vreau să-i aduc omului ăsta, îi cer 1000 de euro și canalul lui o să facă 10.000 de euro, da? Și probabil, poate ai dreptate, poate ceea ce oferi tu acolo, că este SEO, că este așa, poți să faci ca canalul meu să la 1000 de euro să ducă la 10.000 de euro. Dar pentru mine, în momentul de față, e mult mai important cei care urmează acest canal știu despre investiția mea în casă. Am făcut o casă, am băgat 100.000 de euro în ea, peste 100.000, de fapt 110.000 de mai aproape, așa, mai întâi vreo 20.000 de euro de băgat acolo. Bani pe care nu-i scot niciodată, bani care nu produce niciun beneficiu din punct de vedere al investițiilor, din beneficiu, mă rog, sunt niște beneficii acolo, o să discutăm despre ele când o să fie casa gata, dar momentan putem să luăm așa, bă, nu mi-aduce niciun beneficiu din punct de vedere al banilor, da? Și de ce ăsta în loc să facă 10.000 de euro canalul de YouTube ce îi propun eu să mă plătească, să-i fac eu nu știu ce, de ce nu refuz la oferta mea? E foarte, foarte simplu. Oamenii au nevoie și de beneficii mentale, da? Dacă eu mă mut aici și mă simt mult mai bine și mult mai zen și sunt mult mai liniștit și așa mai departe, poate nu mai contează acel potențial profit pe care îl pot face în urma ofertei tale. Și atunci, cumva, șansele să refuz astfel de oferte sunt foarte, foarte mari în momentul de față. Tocmai de-aia mesajul ăsta este de genul caut un partener, fac un parteneriat cu cineva pentru chestiile astea, ofer chestiile astea, am nevoie de conținut, că de fapt ăsta este ceea ce am eu nevoie și nu fac anunț de angajare. Dacă vroiam să-mi editez, să-mi caut editor, puneam un clip sau puneam un anunț pe Rasipolex, pe Best Jobs, pe Jobs,
caut editor foto-video care să mă ajute să editez clipurile mai bine. Caut așa. Da, deci de asta zic, nu e un anunț de angajare. Voi sunteți adică sunt dispus și să ascult și voi sunteți, puteți să-mi veniți cu oferte, da? Și poate cumva la un moment dat reușim să și colaborăm, adică nu sunt deschis, dar dacă în momentul de față focusul meu e pe alte proiecte și pe alte investiții, deci banii mei se duc în alte direcții, asta e pe scurt. Și în al doilea rând, că mă gândeam că la unul dintre canale, la cel cu Zular Smart, poate aș fi dispus să plătesc niște bani, dar banii cu aia care aș fi dispus să-i plătesc în momentul de față sunt foarte, foarte puțini, da, adică gen, nu știu, nici nu vreau să spun o ofertă că sigur mi-au hate și așa mai departe, dar sunt de puțini încât mie mi-e rușine să fac o ofertă de genul ăla, zic, bă, hai că pot să dau eu, nu știu cât, 20 de lei, 50 de lei, 100 de lei pe clip, da, așa, iarăși dacă avantajele nu le văd imediat și așa mai departe, s-ar putea să zic, nu merită să fac chestia asta, da, adică, sau, uite, dacă tot vorbim de canale de YouTube și să zic că tu îmi ceri, nu știu, 50 de lei pe clip, o să pun în balanță, oare nu-i mai bine să bag 500 de lei în promovarea canalului pe AdWords și poate consider că ai un beneficiu mai mare decât să te plătesc pe tine pentru 500 de lei per clip sau ceva de genul. Da? Și atunci vedeți voi că este o chestie de alegeri, nu cred că se va întâmpla, adică eu în momentul față știu cam ce proiecte am de dezvoltat, unul dintre ele destul de importante care îmi stă mie pe creier, pe biblică, că va aduce sau nu va aduce bani. Mă gândesc la un moment dat și iarăși mă gândesc la un moment dat înseamnă peste vreo 3-4 luni de zile, nu mâine. Așa, poate mi-am angajat un programator ca să fac un proiect, chiar dacă sunt programator la bază, nu am timp să-l fac și atunci am două alegeri. Ori îl fac, ori nu-l fac. Adică astea sunt alegerile și atunci mă gândesc, poate găsesc buget pentru un programator ca să așa. Deci mai repede aș găsi un buget pentru un programator să fac anumite chestii la mine în firmă care să mă ajute la firmă, decât să găsesc buget pentru editare, foto, video sau pentru SEO sau pentru alte chestii, da? Așa. Bun. Mai aveam de spus ceva la la jumate, am uitat ideea, dar l-am pus aici pe ecran ca să aveți și o să o las un pic pe ecran să vedeți unde mă puteți contacta. Mă puteți contacta cam peste tot, dar astea am zis eu că sunt cele mai simple canale de a mă contacta. Pe WhatsApp la numărul ăsta de telefon sau pe e-mail la e-mailul de mai sus. Da, chiar dacă este un e-mail de firmă, este e-mailul pe care îl verific toată ziua, adică este imposibil să nu, dacă nu ți-am răspuns în maxim 24 de ore, înseamnă că s-a întâmplat ceva și n-a ajuns e-mailul la mine, da? Adică spun la tot e-mailul de acolo, am treaba să o ocupat acum, revin mai târziu cu un răspuns și așa mai departe. Sunt și pe Facebook, sunt și pe Telegram, și pe Instagram, și pe TikTok, și pe Fabrica de Bani și așa mai departe, da? Și cu alte proiecte. Dar astea sunt cele mai simple canale de a ajunge la mine cât mai rapid. Nu știu dacă mai am ceva la finalul acestei prezentări, nu mai am, mai am o singură prezentare legată de un singur aspect legat de canalele de YouTube, așa, și mai aveam o vorbă, care uitați o să zic în mijlocul clipului, legat de ce se întâmplă dacă nu găsesc pe nimeni care să facă chestia asta. Și pentru mine, din perspectiva mea e o întrebare sau un răspuns pentru hateri. Pentru mine lucrurile sunt foarte, foarte simple. Am canalele astea. Că mai am timp eu din când în când să mai pun un clip pe el, mai ales că azi am venit așa cu plin de entuziasm, fac clipul ăsta, după ce termin clipul ăsta, vreau să fac unul la Solar Smart, vreau să fac unul la Bitcoin Talk, vreau să fac unul la Digipedia. La Digipedia o să fie unul simplu în care caut să îi rog pe oameni să se aboneze la canal și că vreau să cresc proiectul ăla, adică nu o să fie mare filozofie. Așa, deci vreau să fac chestiile astea. Dar presupunem, presupunem că găsesc pe cineva care ia 90%, eu iau 10%. Presupunem că ajunge canalul ăla să fac 1000 de euro pe lună. În momentul ăla el ia 900 de euro, eu iau, nu, 1000 de euro, da? Da, el ia 900 de euro, eu iau 100 de euro. Dacă eu am astfel de 10 colaborări, 10 canale de genul ăsta, da, 10 oameni care colaborează cu mine așa, ei iau 900 de euro fiecare, eu iau 1000 de euro din aceste 10 colaborări, fără să fac aproape nimic, da? Și atunci, cumva, pentru mine este o sursă de venit pasiv, este o sursă la care merită să fac efortul. Să presupunem că mergem pe ideea hate-urilor, la muncă nu l-am întins mâna, nu face cum zic așa și nu se întâmplă nimic. Ok, e și asta o variantă. Ce înseamnă chestia asta? Înseamnă că eu continui să fac bani cu firma mea, eu continui să fac bani cu proiectul Fabrica de Bani și să cresc pe acest proiect pentru că este important pentru mine și cred eu că România are nevoie de educație financiară, da? Și vă arăt eventual un episod peste 2-3 săptămâni, 2-3 luni, 2 așa. Bă, chestia asta care am vrut să fac n-a ieșit. Da, sau vă arăt peste 2-3 luni de zile, uite, am găsit 3 colaboratori și canalele astea 3 sunt în colaborare cu X, Y și Z și uite ce mișto facem chestii împreună, da? Iese sau nu iese, pentru mine tot aia, adică eu nu am nimic de pierdut, da? Oricât ai fi de hater, că nu știu ce, că vreau eu să profit după urma oamenilor, că vreau eu nu știu ce, poți să o dai cum oricum ai, da? Pentru mine ori se fac aceste proiecte și așa, ori mai pune de clipuri acolo,
mai crește, poate ajunge să monetizeze acolo și să aducă, nu știu, 50 de lei, 100 de lei pe lună, vin niște bani. Da, mai pun eu câte un clip de acolo când am timp și chef. Și iarăși nu am nimic de pierdut din punctul ăsta de vedere. Iarăși, poate sunt aspecte pe care nu le-am tratat în această prezentare, poate am uitat de ele, mă pot contacta și pe privat, le pot spune și pe YouTube acolo, aici la comentarii, pot spune întrebări și acolo, răspund și la ele și așa mai departe. Dacă ești în atitudinea asta de hater, că mamă ce fac eu și alea, este problema ta, este atitudinea ta, n-am nicio problemă cu asta, da? Adică, v-am zis, dacă vreți să faceți singur canal de YouTube, faceți-le, apucați-vă și faceți-le, pentru că s-ar putea să mergeți, s-ar putea să dați lovitura cu unele dintre ele și să vă duceți bani, da? Și nu e nimic rău în asta, da? Adică eu încurajez pe toți oamenii să facă ceea ce fac eu, da? Numai că eu fac cu multe chestii de astea și din plăcere, da? Dacă nu ai plăcere să le faci, s-ar putea să nu ai succes cu ele. Bun. Ăsta a fost episodul de astăzi, pentru că deja e destul de lung, 25 de minute, n-am vrut să fie atât de lung, dar din păcate ne-am lungit. Dacă vreți să vezi ce fac eu mai mult pe canalul ăsta de YouTube, aici episoade mai vechi, o să vezi investițiile mele, o să vezi câți bani am băgat în bursă, câți bani am băgat în cripto, câți bani am băgat în peste tot, adică sunt publice și așa mai departe. V-am zis, am multă treabă astăzi, mai am de făcut niște clipuri, dar ne auzim, bineînțeles, pe acest canal aproape în fiecare zi, ați văzut, deci mâine cu siguranță avem un alt clip despre... Ce mai facem aici? Avem un clip cu 3 din 2, cred eu, că mai am niște investiții acolo de făcut.